Sartorius Berdan. Da, filmează. Sartorius Berdan. Și este primul episod. Și este primul episod cu un joc de pe acest canal. Eu sunt IT. Voi vă uitați la videoclipul meu. Și acesta este Trial, cum era Trial și ceva, Trial Extreme 3. Da, 3. Că de ce? Nu. Că de ce să nu rămân la asta? Ok. Am făcut primul episod. Am să ne arată. Ne arată. Deci ne arată cum se joacă. Eu știu cum se joacă, că l-am ajutat pe tabletă. Du-te după. Nu este. Nu trebuia să am neapărat. Acum mi se pare. Deci suntem aici și trebuie să trecem pe... Mă, deci mă simt ca Rafael, nu mai filmez pe telefon. Ok, m-am luat. Dar nu am luat nici astea. Am luat doar unul. Ok. Ce? Ok. Odată. E mai grele. Ii! Du-te, mă-ndră. Am luat ei. Sărătură! Da, am decât să fac cu jocul ăsta, pentru că l-am mai jucat. Am găsit mai multe jocuri pentru voi ca să le fac. De ce să fac de... Asta îmi plăcea mie să fac. Când eram mic, treceam linia de finish și mă lăsam pe spate să fac. Ok, level 3. Mamă, cum s-a dus. Mori, auzi la mine. Când o să... în jocul ăsta puteți să vă cumpărați motociclete, puteți să vă luați și haine noi. Astea sunt hainele de început, da? Și astea sunt frumos. Și ele frumușele. Deci prima dată când filmez așa ceva în joc. Și să vedem câte like-uri se vor strânge. Filmăm din nou, da, filmăm din nou. M-a zis prietenul meu. Ok. Deci, ok, deci primul episod de chiar a ieșit naștet. Deci intrăm din nou, văd că avem... Stați mai întâi să vă duc. Tot zicem. Sunt mai multe feluri pentru și haine, iată, costum Zai, Rider. Iată, putem să ne punem așa, tare, cu decât. Avem multe haine și rău. Cum să ne punem? Ai, este ceva. Hai să luăm pe ăsta, că nu știu cine știe ce. Rider. Pe cap ce să ne punem?
notez chestia asta. Acum tot asta. Nu. Ce spune? Adidas. În picioare. N-are rost să ne punem brațe. Sau dacă ne punem short. O să bine stau să move badass. Zai, what the fuck? Costum Zai. Nu, ăsta. Costă bani, nu. Așa e bine. Play. Ăsta. Mă rog. Mă iertați pentru data trecută. Am cam ăsta. Să mă scuzați pentru data trecută. M-a sunat l-am putut să mă sunat. Cred că m-am dat să mă adus să aduc să vedeți singur. Îmi spuneți dacă vreți să continuăm această serie. N-am cum să. Cum să? Am căzut în față. Ok. Să vedeți dacă vreți să fac, cum se zice, ai hate reacționează la, ca să nu zică lumea că PS5 hate paint, nu știu ce. Vă rog să-mi spuneți dacă vreți. Ok? Ok. Ce? Da, ok. Ce? Mersi. N-am eu bani. Vă-mi dăm bani, da. Primele levele sunt ușoare. Următoarele levele. Papaci, ia-te-ți mă! Și să-mi spuneți în comentarii care e youtuberul vostru favorit. Da, la fiecare episod multă! Continuu. Să-mi scuzați limbajul. De fapt, ce scuzați limbajul? Voi și voi îmi place. Pare veselie, nu? Și dacă vreți să faceți facecam să-mi spuneți. Vedem dacă fac. Mi s-a blocat trapa, nu? Nu pot. Continuă. Așa, continuă.
Cred că asta va fi ultima încercare și... Oh my god! Am mai avut un canal de, da, vă rog, nu vă uitați, deci eram atât de praf, nici nu știam să filmez un vlog. De fapt și acum sunt praf, cred, dar o să... Nu! Așa. Așa, mă. Și cam atât pentru această dată. Vom reveni data viitoare și să nu uitați să scrieți în comentarii dacă v-a plăcut, să nu uitați de like, să scrieți în comentarii care e YouTuberul vostru favorit. Și